Așa cum vă spuneam ieri, propaganda de stat a autorităților rusești minte mai des decât respiră putineii care o promovează. Ieri am văzut cu toții conferința de presă a celor două grupări paramilitare rusești, dând declarații de presă după ce Șoigu ne-a amețit cu cele 70 de pierderi pe care aceștia le-ar fi produs beligeranților. În fapt, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, rușii nu au adus nici măcar o dovadă care să ateste cele peste 70 de pierderi de care vorbesc. Mai mult, beligeranții au recunoscut că au avut pierderi 2 răniți și un mort și au promis că se vor mai întoarce în vizită la Alioșa. Astăzi expiră și ultimatumul dat de Prigojin Ministerului Apărării rusesc pentru a prelua Bahmutul din mâinile Wagnerilor. Zic să vedem dacă a fost o altă minciună rusească sau gruparea Wagner este într-adevăr decimată de pierderile imense pe care le-a înregistrat. Ziua 456 a războiului din Ucraina. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului, numărul pierderilor rusești ajungând azi 25 mai la halucinanta cifră de 205.260 de soldați ruși. Potrivit stafului, noaptea de 25 mai, rușii au atacat obiective militare și de infrastructură ale Ucrainei, cu 36 de drone iraniene Shahed, ucrainenii reușind să le doboare pe toate. Asta înseamnă că armele occidentale au început să-și facă treaba. Ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, a susținut că polițiștii de frontieră din districtul militar de vest au expulzat toate forțele pro-ucrainene din regiunea Belgorod, ucigând 70 de persoane și distrugând un număr nespecificat de vehicule militare și vehicule blindate. Unde sunt pierderile de care vorbești, Șoigule? Unii bloggeri au criticat ineficiența polițiștilor de frontieră ruși și s-au întrebat de ce ar permite RDK și LSR să pătrundă pe teritoriul Rusiei și să arunce în aer zonele de graniță în decurs de 2 zile. Bună întrebare. Alți bloggeri militari au criticat forțele ruse pentru că nu mențin comunicații și interacțiuni normale cu polițiștii de frontieră, ceea ce a creat dificultăți în respingerea forțelor RDK și LSR. Deci, se poate intra în mărața Rusiei fără viză, nu-ți mai trebuie nici măcar pașaport. Discuțiile cu privire la pierderile raportate ale Rusiei în Bahmut au saturat spațiul informațional pro-război și neacă orice efect informațional pozitiv rămas rezultat din capturarea orașului. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a susținut în timpul unui interviu cu strategul politic rus Konstantin Dolgov că Wagner a pierdut 10.000 de recruți și condamnați și 10.000 de luptători profesioniști Wagner cu normă întreagă, care au fost uciși în acțiune în timpul bătăliei pentru Bahmut. Prigojin a remarcat în mod special că Wagner a recrutat 50.000 de prizonieri, dintre care 20%, adică 10.000, au murit în lupta pentru Bahmut. Bloggerii militari ruși au profitat imediat de pierderile raportate, deplasând astfel conversația generală rusă de la discuțiile cu privire la semnificația capturării Bahmutului către amplificarea speculațiilor cu privire la pierderile raportate. Fracțiunea naționalistă pro-război, Clubul Patrioților Furioși, condusă de fostul ofițer rus Igor Girkin, a comentat amploarea masivă a pierderilor raportate și a speculat că pierderile reale ar putea fi mult mai mari. Politicianul rus Viktor Alksins a remarcat pur și simplu că armata sovietică a pierdut mult mai puțini soldați, adică 15.051, în 9 ani în Afganistan. Girkin a declarat că consideră că pierderile reale ale Wagner ar putea fi mult mai mari decât pretențiile lui Prigojin și a subliniat că dintre cei 50.000 de recruți pe care Wagner i-a primit din închisori, 10.000 au murit în acțiune și 26.000 au primit grațiere și s-au întors în Rusia, iar diferența de 14.000 de recruți din închisori, nedepistați, ar fi putut fi de asemenea uciși în acțiune și a susținut că Wagner a suferit probabil peste 40.000 de pierderi în Ucraina. Girkin a sugerat ca Prigojin să-și țină gura și să nu mai vorbească despre pierderile sălbatice pentru un rezultat foarte, foarte mic.
Un alt blogger rus, în schimb, l-a lăudat pe Prigojin pentru că a fost deschis cu privire la amploarea pierderilor și a declarat că Ministerul Rus al Apărării ar fi ascuns astfel de cifre. Îndreptând conversația către pierderile pretinse ale Wagner, Prigojin a reușit în mare măsură să priveze și mai mult Ministerul Apărării rus de oportunitatea de a revendica victoria informațională asupra Bahmutului și va continua probabil să definească și să conducă conversații despre Bahmut în viitor. Prigojin a acuzat țintele sale obișnuite, Ministerul Rus al Apărării, Sergei Shoigu, și șeful Marelui Stat Major al Armatei, generalul Valeri Gerasimov, pentru că sunt problema principală în cadrul Ministerului Rus al Apărării și pentru blocarea sprijinului și aprovizionării. Între timp, Dolgov a fost concediat în dimineața zilei de 25 mai, adică în dimineața aceasta. Mai multe despre subiectul concedierii bloggerului Dolgov găsiți în linkul de mai jos. L-ați văzut cum striga Shoigu, Gerasimov! De asemenea, Prigojin l-a criticat pe ginerele și pe fiica lui Shoigu pentru că sunt copii stereotip ai elitei ruse, a căror experiență de viață este în opoziție dramatică cu cei care luptă în Ucraina în prima linie. Prigojin a avertizat că elita rusă promovează o situație care ar putea ajunge ca Revoluția din 1917, în care soldații și apropiații soldaților s-au ridicat împotriva guvernului rus. Prigojin a amenințat că publicul rus poate deveni violent față de elita rusă, făcând referire la revolte cu furci și topoare, aluzie la marele masacru din ziua de Sfântul Bartolomeu, care a fost un șir de asasinate mafiote motivate politic în Franța în 1572. Prigojin folosește de asemenea percepția că Wagner este responsabil pentru capturarea Bahmut pentru a susține un nivel absurd de influență asupra efortului de război al Rusiei în Ucraina. În tot acest timp, ucrainenii fac mai puțin zgomot în media și fac mai multe pe front. Obiective militare rusești din Harțig au fost în vizorul tirurilor ucrainene cu rachete HIMARS. Locuitorii au declarat că au auzit mai multe explozii, iar surse rusești au raportat că ucrainenii au vizat zonele de concentrare a forțelor Republicii Populare Donetsk, iar comandamentul Rusiei a decis să înlocuiască forțele Wagner din Bahmut cu forțele Republicii, așa că se pare că ucrainenii au reușit să le prindă în mișcare. Pe 23 mai, ucrainenii au efectuat o lovitură cu o rachetă Storm Shadow asupra Berediansk, iar ținta atacului a devenit instalațiile militare de lângă aerodrom, racheta ajungând cu succes la destinația predeterminată. Analiștii militari ruși au conectat lovitura recentă asupra unor instalații similare de lângă aerodromul din Mariupol și au concluzionat că ucrainenii vor să elimine piloții capabili din armata rusă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 24 mai. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.